Acum am început filmarea. Maia, prima dată când mănânci pui. Nu așa, nu așa. Nu. Cred că e și asta un semn. Nu. Da. Ha. Place? Ne place sau nu puiul? Sau ne facem rău vegani? Hai că mami se scarpină pe filmare, ca să rămână pe vecie. Ia, Maia. Uite. Așa. Nu-i voie cu asta, Ce prepară mami aici? Cartofi dulce cu pui. Ia, uite. Așa. Lasă-i mă să pună mâna. Și cine spală după aceea? Ia, iubita, ha. Uite, ia lingurița, ia. Nu, ia lingurița, hai. Uite, ia. Dacă dai lingurița să facă... Maia. Maiuța, uite. Avionul. Uite avionul. Nu prea place cum ai gătit. Maia, îți place cum a gătit mami? Și tu gata, Maia. Dă din cap gata. Nu. Stai să iau Ce atentă e. cartofi dulce. Așa. Ce bun e. Ce bun e. L-ai făcut picant? Nu. Maia, e picant sau ce? Ce nu-ți place? Cred că e mai mult pe legume ea. Nu prea... Arguie. Bravo. Uite, Maia, să și dăm din piciorușe. Uite, Maia. Mai lasă un pic, că nu prea îmi pare încântată. Maia, ce cumută asta de Einstein? Scos limba. Nu. Hai, lasă așa. Da, mână. Maxim 5 minute pot să filmez, avem 4 minute și jumătate. Uite, mic, auzi, ștergă-mă. Că râde la tata. Cine râde la camera? Hai, Maia, ultima încercare. Ralu, că mai sunt 8 secunde. Ți-ai găsit programul de glume acum pe final.